Ce-i tu? Ce-i tu? Cine găgărița mea? Cine tu, găgărița mea frumoasă? Hei! Sara, cine-i prințesa lui mama? Cine-i prințesa lui mama? Ia spune tu, mami, cine-i găgărița mea? Ce te foiești? Ce te foiești tu, puțită? Ți rușine? Ți rușine? Sara? Ți rușine? Oi, Doamne, Doamne, cum nu mai zicea nimica. Hai gâ! Sara, unde-i tati? Sara, unde-i tati? Sara, unde-i tati? Unde-i tati? Tati, hai afată, tati! Dă-și din gură tu! Acum ți-am dat țâță. Ce tot vrei? Ce tot vrei? Ce tot vrei tu?